Ok, hai să vedem ce facem noi în meciul ăsta. Stai că avem skin-uri. Avem băieți cu skin-uri. Da. Hello, guys. Hello. Hello, hello. Ia să vedem noi ce facem în meciul ăsta. Că văd că ai mei sunt full echipă. Doar eu sunt solo. Ok. One mid. Dar bine, cred că pe degeaba le dau info, că își dau un 3. Ok. N-aud nimic pe apps sau ceva. Mumbai mid. Nu știu dacă m-aș băga să... Ok, cred că se duc B. Da, se duc B, se duc B. Sunt B, sunt B, sunt B, sunt B. Vin și eu, mai e unul. Haide, băieții. Ești pe mama lui. E Dark? Nu, palat. E... Church. Bine, mă. Așa, da. A doua rundă, MP9 și să vedem ce facem. Două capete frumoase. Dar la prima o trebuie să dau 4 vituri. E bun. Am încercat să mai filmez un videoclip mai acum ceva timp. Dacă se auze prea tare sunetul și vocea mea prea încet, sper că de data asta să iasă cum trebuie videoclipul. Something mid. Second. Watch out, apps. Yes. Să aibă grijă, apps, că... Maybe one more. Da. Da, era... Got a bomb A. Mă, ce skill-uri au ăștia. Bombă. Eu mai mă aduc aminte de ăștia. Ce skill-uri aveam eu. Hey Chris, Yep. how do you get the settings that you aim in the middle of the gun? In one map from workshop map. Ah, okay. Ah, I see. Looks pretty interesting. Yeah, I know. Does Second mid again. The bomb is second. Da, deci... Hai să-mi bag. Deci poziția cum am eu mâinile nu e ca la ei, adică eu am armele mai centrate, mai pe mijloc. Și m-am întrebat de unde asta și am de pe o mapă setată chestia asta. Dar joc de ceva timp cu Both short. setările astea. Unde ce inventare au ăștia? Ok, pot să-mi iau și în 4-1 într-un final.
Grenade out. Throwing flashbang. Throwing smoke. Da, nu e nimeni aici. Ca să fiu sigur. Incendiary. Ace clear. Grenade out. Throwing fire. One mid. 1 second. Throwing smoke. Mamă, 51 HP. Mă prinde acum cum trebuie. Hai, totuși să mergem. B. Go B. Fiu sigur. Hai de B. Bine, mă. Up behind you, up behind you. I got it. Hai, credeam că zice de mine. M-am luat acá. Am dat ceva în ei, e bine. Pot să dau cineva? Că cred că își dau între ei. Da, își dau între ei. Deploying flashbang. Bun. Fire in the hole. Care-i mă tabul așa? Am 5 kill-uri. A, fix cu ăla de pe primul lume. Aha. Incendiary. Îmi dau seama de sunet. O fi pe second mid încă unul. Îmi dau un Laying down smoke. smoke. Deploying flashbang. Și atent la boiler. Grenade. Bă, cineva să fie atent acolo. Thanks. You're welcome. Mă retrag de aici. Nu prea mă simt sigur acolo. Bun. Dau un molly. Throwing fire. One mid. Grenade out. Counter-terrorist. Easy peasy lemon squeezy. Yeah. Bine, mă. 5-0. Ce avem aici? Skin pe Zeus. Mișto. Na, mă, au băieții skin-uri. Ia uite și tu, Wild Lotus. Move out. Ce să mai... Grenade out. Smoke. Throwing fire. Na, mă duc eu să țin aici. Fire in the hole. Laying down smoke. Incendiary out. Should I go short? Ok, ok. Ține short-ul. Flashbang. Am început să mă obișnuiesc chiar că cu 16 pe 9, ce bine e. Până acum am jucat numai 4 pe 3. Grenade out. Bomb A, bomb A, bomb A. One more low. Throwing flashbang. Dar ăla e low. I-am tras și eu. Și mai dat și cu grenada.
Să nu fie cumva în față. Aoleu. One short. Bine, mă. Bravo. Așa, băieți. Așa se joacă. Să ne dăm cu jocul în cap. Nu, ce glitch ciudat. Let's move out. Dacă țin momentan absent. Smoke. Dacă se gândește albastru să vină încoace. Incendiary. Throwing fire. Smoke. Grenade out. Throwing grenade. Throwing flashbang. Incendiary out. Throwing flashbang. Laying down smoke. Go back, go back, go back. Deploying flashbang. Hai pușca mea de aici, mă. I go. Matching gaps. N-ai de B. Hai go B. Grenade out. One close city. Both B. Both. Bun. Clear, lads. E bun. Bă, ce m-am speriat de ăla. Give me a weapon. E, pușca. Au ăștia bani? Au ăștia. Move it, move it. Da, 0-7. Așa e, mă. Că n-ai echipă bună. Grenade. Throwing smoke. Incendiary out. Throwing fire. Cred că ar fi trebuit să ne iau unul în 4-1. Ce am impresie în firea asta. Throwing a grenade. Throwing flashbang. Smoke. Throwing flashbang. Bun. Throwing smoke. Mi se duce vocea. Bine. Mid. Nu mi dă. De fapt e ultimul, ce să mai... Throwing fire. Hai de vino, Aps. Știu că vrei să vii, Aps. Nu, s-a dus B. Mă duc pe mid. Bine, mai. Oh yeah. Ceva ca pe aici? Nu? Niciunul? Hai de... I need a weapon. I need a weapon. Nu. Bă, dar chiar așa, bă? Thanks. Gear up. We're going in. Nu. Chiar așa la 0? Laying down throwing fire. Throwing smoke. Incendiary out. Fire in the hole. Grenade out. Grenade out. Au început să pușeze băieții. Flashbang. Incendiary out. Bun. One boiler. Ok, bun. Throwing fire. One shot.
Hey. Hey, încă unul. Ah, one short, one ups. Maybe pit? No. Ai, mamă. Da, mă stau de acum short. Hai, băieți, hai. Au. Live grenade. Mamă, ce captare. Le mai lăsăm și lor o rundă. Să nu zică că îi batem chiar și la 0. Da, bun. În 4 1. I need a weapon here. You got it. Move it, move it. Smoke. Throwing grenade. Ia da beza. Incendiary. Mă pușează B-ul. Incendiary. Grenade out. Uite, uite, uite. Ai, mama mea. Throwing flashbang. Nu e asta. Mai e unul. One more. Știu că mai e unul. Nu știu unde e. Și am rămas singur. E bine. 2 and B both low. Da, și eu singur ce fac, mai. Nu prea cred că am cum să-i bat. Na! Ce flash norocos. Na. Bă, probabil eco. Da, mai pun eco. Da? Nu? Bine. Nu, adică. Stay frosty. Na, că ne-a pușat verde. Bun. 1 mid. Ok. Unul mid ca unul mid, da? Must be close. Deploying decoy. Mamă, să vezi ce nasol să trag acum cu deagle-ul. Am momente și momente când trag. Bun. Bombiței. Să bag. Întrebarea unde este ce handicapul. Mă trezesc cu unul în dreapta și cu unul în stânga. Mă duc aici. Ca să nu vadă ăla. Maybe more than 1B. More B, more B. Da, mai unul, mai unul, mai unul. Am rămas singur. Acá. Să nu mă audă. Da, să plantează. Da, plantează. Am plecat și ceva. Nu te știu doar. Să-mi vadă. Na! Să-mi bag, ce noroc. Da, ultima rundă, hai.
Aia. Trebuie și să mai iau câteva runde. Move it, son. Decoys out. Throwing smoke. Grenade out. Ne-a ajuns decoiul ăla. Da. Grenade out. Bun. One more. And one more second. Na, bine că plecă albastru. Na, boiler. Bun. Pit last. Na, trebuie să plantez ăla. Da, bomba aici. Bine, mă. Right on. Așa da. Da, mă luăm la kill-uri. Ăsta verde. Verde sau Get albastru? in and out. Verde. Bine, băieții. Eu nu știu de voi, dar mă duc pe B. Go second mid and then ZT. Na, pe B mă duc. Am o vagă impresie că îi scot pe ăștia. Na. Care trage? One pushing mid. A trecut pe lângă ăștia. Să-mi bag picioare. I'm planted. Bomb has been planted. Grenade. Tu, City. Oh, și doi banane. Aoleu, mamă. Bine. Hai, că poți. Na. Dar nu mai are timp. Nu mai are. Ha. Bun, mă. Terrorists win. Așa, da. Nu mai avea timp. Din nou. Mă duc chiar pe B. De data asta am și grenadă. Și am și mag 10. Haide, băieții. Fără pe găină, animalule. Bine, ce-am intrat pe ei. Așa, băieți, hai. Bomb, orange. I'm throwing a grenade. Sorry. Bine. Terrorists win. Right. Trăgeam și eu acolo, ca să fie. Yeah. Bun. Vedem la... Da. Vedem timpul pentru upgrade. Și acum mergem pe A.
I-am dat 1 în 1. Băi, e posibil să dau 1 în 1? I-am dat cu grenada. Că numai la grenadă mi se întâmplă să fac chestia asta. Am vrut neapărat. Să mă rămân pe ăla. Ii. Grenadă. Nimeni aici? Smoke aici. Perfect. Bun. Bun, plantez. E liber. Atât am văzut. Băieții mei stau aici pe poziții. Aia am niciun stres, oricum dacă vine să dea difuz, aud și mă duc pe el. Dar cel mai probabil să duc să salveze. Da, e pe B. Lejer. Da. Bine, băieți. Tu să dări. Ultima rundă. S-a dat meci. Întreb dacă ceilalți sunt români. L-am văzut pe la Pistac. Și tare mie că e român. No! Bă, dar nu se încarcă mai repede. M-a prins naibii doar când puneam arma în mână. Bă, grenadă, bă. Uite, tu ai două cuțite, mă? Mâncați așa. N-am ăsta și la auto, nu, bă. Na. Beleaua. Oricum, băieții stau bine pe skin-uri. Nu ca mine. Urât. Na. Să nu iau tonuba. Nu știu dacă cred că a luat-o. Să-mi iau AK. Hai că-mi iau AK. Ce-mi place AK-ul ăsta, dar păcat că e filtese. Da, dacă mă pușează, să fac ca o mână, îmi bag picioarele din ea. Pushing. Ia du-te în pula mea. Am rămas doar cu ăla. Ah. Să-mi bag picioarele. Trebuie să stai un pic ascuns. Să aștepte. Am zis să stai ascuns. Am auzit să vină după el. Nu, da. Bine, mă, aia a fost. Da, băieți, cam asta a fost și cu meciul ăsta și cu episodul acesta. Ne vedem data viitoare. Mai departe.